Bună ziua, dragi raci! Bine ați revenit pe Heca Astro Tarot sau dacă sunteți aici pentru prima dată, mă bucur nespus să vă am alături de mine. Eu sunt Meme, gazda voastră de astăzi și astăzi vom parcurge împreună etalarea pentru energia lunii august. Aceasta este valabilă pentru toți cei care au soarele în rac, luna în rac și ascendentul în rac. Vă rog să țineți cont că etalarea poate nu rezonează cu toată lumea și este ok, este o energie colectivă, nu suntem toți la fel. Haideți să vedem împreună despre ce este vorba, însă dacă mesajul va fi unul pe placul vostru, apreciez comentariile dacă îmi lăsați mai jos, vă puteți abona dacă doriți să o faceți și puteți activa butonul de notificări ca să vedeți când apar videouri noi. Care este energia lunii august pentru voi, dragă raci? Cavalerul de monedă, treiul de spadă, regele de monedă, împăratul, spânzuratul și marea preoteasă. Așa, să vedem un pic. Dragi raci, voi ați stat foarte mult timp sau ați rămas cel puțin în ultima perioadă agățați într-o iubire veche. Dacă nu efectiv, atunci emoțional. Ați rămas cu gândul acolo unde și sufletul v-a rămas. Ați rămas cu gândul la o persoană alături de care v-ați simțit protejați, alături de care simțeați că puteți să faceți orice lucru, alături de care puteați să sau ați crezut că este omul vostru, persoana potrivită vouă. Da? Însă persoana potrivită vouă trece și ea prin durerea aceasta emoțională și durerea aceasta emoțională vine cumva din traume din trecut. Văd aici un om puternic, un om puternic care poate părea detașat, care s-a preocupat foarte mult de casă și de bunăstarea fizică a familiei, a relației de cuplu, a casei, însă când venea vorba de a-și exprima sentimentele sau să fie deschis așa în plan emoțional, în iubire, în dragoste, era mai rezervat, parcă avea un blocaj, parcă nu putea să rostească cuvintele, deși știe, simțea, nu le putea scoate la suprafață. Mai văd aici că aveți de-a face sau ați avut de-a face cu o persoană care nu dezvăluie tot adevărul. Există niște secrete aici, niște secrete care dacă ies la lumină pot face mai mult rău decât bine. Și cumva pentru voi lucrurile sunt ușor blocate. Să vedem de ce. Fie persoana la care voi vă gândiți nu poate să vină și să-și deschidă inima cu totul către voi din cauza că are lucruri sau familie acolo și nu poate să vorbească despre asta, fie că nu se poate afla despre asta, fie are niște lucruri emoționale acum, deci niște dureri, poate de ordin financiar și lucrul acesta îl ține în loc sau o ține în loc, deși ar vrea să facă un pas înainte către voi. Așa, avem 6 de spadă. Marele preot, treiul de cupă, turnul, cinciul de spadă, cinciul de monedă. Așa, ca semne astrale văd taur, văd pești, văd berbec și văd rac.
Deci persoana la care voi vă gândiți acum poate avea planete predominante în aceste semne. Ce mai văd eu aici este că vă gândiți sau ați avut de-a face cu o persoană alături de care voi erați dispuși să mergeți mai departe, indiferent de condițiile date. Poate v-ați fi dorit o formă tradițională de relație, însă aceasta nu a fost posibilă și, drept urmare, ați suferit dezamăgiri în această privință. Mai văd aici un trio amoros, un trio amoros care va da foarte mare bătaie de cap, pentru că a trebuit să faceți un compromis și dacă existau momente de fericire, da, erau pe termen scurt. Da, era o senzație de bucurie de moment care pe termen lung s-a transformat într-o durere sufletească, în dezamăgire, în dezechilibru emoțional major. Am o puternică senzație că voi aici trăiți sau sunteți implicați într-o relație de triunghi amoros, o relație de triunghi amoros din cauza căreia relația dintre voi și partenerul vostru s-a oprit sau s-a complicat foarte tare. Cumva s-ar putea să fi aflat treaba aceasta, pentru că secretele care au ieșit la suprafață v-au întristat major. Suferința a fost colosală. Compromisul acesta din care ați făcut parte v-a dat complet peste cap, v-a pus gândul pe jar la un nivel foarte ridicat și văd o ruptură. Văd o ruptură, ceva a venit neașteptat către voi. Sau ați aflat pur și simplu subit așa pe nepusă masă ceea ce v-am spus înainte. Cred că cel din relația berbec este cumva, deci o persoană care este parte din acest triunghi amoros, are foarte multă energie de berbec și aici nu din cauza. Această energie de berbec a fost catalistul rupturii dintre dumneavoastră și persoana iubită. Fie că ați fost voi, fie că a fost celălalt, fie că a fost terță persoană. Da? Vreau să văd ce e cu acest secret aici, pentru că este o etalare un pic mai specială. August, în general, vine cu lucruri foarte benefice. Steaua. Ceea ce ați aflat acum și doare acum, pe termen lung se va transforma. Calea pe care voi veți merge va fi una de transformare, va fi una de vindecare, vă puteți vindeca, vă puteți reface, veți găsi modul, uitați aici o cheie, veți găsi forma prin care să vă repuneți pe picioare, veți găsi omul potrivit alături de care să faceți pași noi, să clădiți din nou, să reclădiți din nou ceea ce a fost dărâmat. Cu turnul aici, era o relație care cel mai probabil trebuia să se întâmple, să se termine, nu ducea nicăieri. Era o relație unde situația nu era una echilibrată, nu erați pe poziție de echilibru în relația aceasta, de egalitate. Și pe termen lung, vă rog să luați în considerare faptul că veți ține bucurie, veți avea parte de bucurie și de împlinire emoțională. Pentru că meritați iubire și pentru că va reveni în viața voastră genul acela de iubire de care voi aveți nevoie. În iulie a avut loc luna plină în Capricorn, care s-a întâmplat în luna iulie, da, sub energia lunii iulie. Și această lună plină a avut de-a face cu maturizarea unei relații,
cu detașarea și închiderea unui ciclu care nu ne mai servește, cu transformare și schimbare. Ceea ce a ajuns la o finalitate, da? Nu se mai poate stoarce nimic din această relație, se închide și cumva genul acesta de energie simt. Haideți să vedem ce putem să vindecăm aici, ce putem să facem, care este sfatul oracolului, cum putem să abordăm această provocare pe care o avem, prin a avea răbdare, prin a avea încredere că lucrurile se rezolvă în favoarea noastră așa cum mai bine ne este nouă, dar în acest moment nu putem să vedem acest lucru pentru că suntem prinși în durerea noastră. Fiecare om face pașii cât de mici, cât de mari poate, fiecare om integrează durerea într-un fel diferit, însă eu vă doresc sincer să depășiți acest moment și să vă deschideți către, uitați aici fluturile care înseamnă transformare, să vă deschideți către credință, să aveți încredere, exact cum am spus, că lucrurile se întâmplă în favoarea voastră și că ceea ce se întâmplă este mai bine așa decât nu știu, într-o relație de compromis, unde voi să nu contați, unde să nu aveți parte de iubire. Poate spuneți rău cu rău, dar mai rău e fără rău, însă sugestia mea este să vă orientați către iubire, în primul rând față de voi. Cam atât pentru astăzi, dragi raci. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine. Vă doresc multă, multă, multă iubire și să depășiți cu bine toate provocările pe care le aveți. Și până pe data viitoare, vă spun la revedere. Pa, pa!